așa mușcam. Hei, după care o filmăm. Păsura cu sare. Nu bate e că tot. Ei, da! Ei, zâne! Dă-o după aia. Puși după ea. Nu, să filma și că să nu pripunul. N-are nimic. Pe cartou direct. Da, să mă oprească și tu, pe ce mai filmezi-o, știi ea?